Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Bună dimineața, la panică, să știți, omul devine foarte creativ. Este cazul unui primar din Cluj, din județul Cluj, care, prins băut la volan, s-a pus pe mâncat zăpadă de pe marginea drumului, în speranța că astfel nu o să mai miroase alcool. Ce a limonadă, mă gândesc. Este... Pare rău. Da, mă scuzați. Domnul Livescu, primarul din comuna Măguri-Răcătău, l-a filmat celălalt șofer. N-a fost vreun accident gros. Dacă a făcut un accident, era un drum, cred, comunal și, mă rog, se vede în imagini. Ăsta spune, ce faci, mă, omule? Îi spune, ce faci, mă, omule? Și primarul de la volan ridică mâna, ce să fac? Ce să fac? Uite, asta am făcut. Și după aia, celălalt șofer se prinde că ăsta este abțiguit. Bine, și începe să-l filmeze, după care, la un moment dat, declară, mai târziu, pentru Știri de Cluj, zice, a fugit de la locul accidentului. Acum, dacă te uiți pe imagini, fuga e un pic mai ardelenească, așa, pentru că omul merge, nu fuge. Adică, bine, nu mi s-a părut că fuge vreunul dintre ei. Merg unul după altul mult, adică pe uliță merg și nici n-au foarte mult dialog, pentru că ei sunt, vorbesc mai puțin, dar merge după el și spune, nu fugi, băi, nu fugi. Domn primar, nu fugi de la fața locului, că ești beat ciont. Ești beat ciont? Da. Nu știu, pentru ascultătorii noștri și ascultătoarele noastre din Ardeal. Asta, stai puțin. Sau lingviști. Da. Iartă-mă, dacă primarul spune, sau asta, șoferul zice, șoferul zice că primarul fugea, da. Îți dai seama că el strigă când spunea el. Exact. Practic, nu gâfle, el practic nu strigă, ia. Domn primar, nu fugi de la fața locului, că ești beat ciont. Asta e o fugă mai cumpătat, așa, a mai cumpănită. Azi că-i transmitea la, cred că-l sunase. Fugeau mai așezat. Adică fugeau mai calm, ca să vadă pe unde fug, ca să nu fugă așa pe zigzag. Primul zicei că avea și de mâncat. Să se vadă, be. Da, zăpadă. Mâncase zăpadă. Era, luase energie. Deci, vă rog frumos, spuneți-ne și nouă pe WhatsApp, dacă puteți. Deci, de unde vine asta cu ciont? Că eu am înțeles ciont. Nu fugi, că ești beat ciont. Da. 0728-3D1-3D2. Am căutat pe Dex, nu avem. Avem ciot, ciung, dar ciont nu este. De unde vine cuvântul ciont și de unde este expresia asta? Ești cu CS. Regionalism. Da, un fic ciont. Da. Vine din ungurește. Probabil, de da. Dar unde vine ciont, măi, că zici că ești beat ciont? Primarul a fost dus la sedia, saga continuă. Deci a venit în cele din urmă poliția și așa. Acum și ăsta, mă, al naibii, celălalt șofer, s-a prins că ăsta e beat, clar. Ciont. Și au chemat poliția, că altfel era o tamponare oarecare, făceai amiabilă și plecai. De asta, al dracu, nu l-a lăsat. A chemat poliția, l-a dus la sediu, la secția de poliție din comună. Acum, la secția de poliție din comună, polițiștii au pretextat că etilotestul era trimis la reparat. Acum, eu nu înțeleg cum se repară, ce are de reparat el. Are și el filtre ales, nu știu. Și la reparații, da. Ciont vine din maghiară și înseamnă os. Era sigur. Da. Păi, da. Pare. Ești da. Beat os? Beat os, mai degrabă, ești beat lemn. Ceva de genul ăsta, da. Ne spune cineva. Dar nu e beat lemn, e beat lemn, ești rup de beat. Beat lemn? Da. Lemn de beat. Lemn de beat, da? Da. Nu știu că nu am cunoscut niciodată. Da, asta. N-ai fost beat niciodată? Lemn, nu. Sau da. Os, am. În sensul că ești beat, ești țeapăn. Țeapăn. Da. Ideea e că, în general, când ești beat lemn, nu știi tu că ai fost beat lemn. Asta e ideea. S-o fi întâmplat vreodată. Da. Deci, scandal, proteste, nu știu ce, când au văzut că nu merge, atunci l-au dus la altă secție de poliție și acolo i-au pus în sfârșit etilotestul. După 3 ore a ieșit 0-12 la mie. Mm. Deci, măcar au fost s-a reglat. Activitate. Da, s-a reglat din zăpadă. Da, i-au suspendat permisul, i-au dat și o amendă. Sunt convins că primarul a rămas cu un gust neplăcut după toate. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.